Hai, mămicuți, că mama face curat și n-are timp să filmeze bebelușa. Hai, vine la mame, vine. Vine, bravo! Bravo! Vine. Hai. Hai să vedem cum ajungi încolo. Hai, bicic. Hai. Ce s-aude acolo? Miau. Ia să vedem piciorușele cum merg. Vai, ce picioruși drăguții. Vai. Hai, spune. Mama. Mămicuții. N-am păsit, bicic, pe nimic. Facem pip. Prima.